Ce? La mașină, fac toate poze și ție și la mașină, că era să mor din cauza firilor voastre. Aha, oia. Astăzi vă povestesc o întâmplare super faină cu Dorel, cum era Dorel să mă trimit un pic la spital, așa la o verificare, și de ce am sunat la urgențe, 112. Bun, deci mă trezesc astăzi dimineață rupt și cu nevoie de mișcare maximă, așa că am zis să dau o tură de biclă înainte de prima ședință și, ca de obicei, a fost super revigorant și plăcut până la o intersecție din oraș, unde acest fir simpatic era agățat pe la 1,5 m direct pe intersecție. Mașinile l-agățau, abia mergeau, eu era să intru direct în el, abia când l-am văzut era să cad de pe biclă, să mă lovesc. Partea faină era că în fața acolo erau vreo 20 de oameni care se uitau la mine ca la avion. I-am întrebat, băi, ați sunat vreunul la poliție? Vedeți că se poate lovi cineva aici. Nimeni nu, că ne e frică de amendă, că nu știu ce. Bine, hai că o să sun eu. Și am sunat și vă reproduc conversația. Îmi pare rău, n-am avut la mine echipamente de filmat sau de înregistrat ca să vedeți toată chestia live. Da, 112, ce urgență aveți? Bună ziua, mă numesc Cetățean Frărică, sunt undeva pe lângă fostul restaurant Titanic, pe strada Traian sau ceva de genul ăsta, și e un fir căzut în mijlocul drumului, trec mașinile prin el, eu era să ajung de pe biclă, că era să intru în el, trimiteți pe cineva și să rezolve problema. Deci, este un fir căzut și ce este, fir electric sau fibră optică? Doamne, nu știu ce contează, e un fir în care poate să intre un motociclist sau un biciclist să-și rupă gâtul. Ce contează dacă e pe fibră optică sau curent? Nu sunt electrician să știu asta. Trimiteți pe cineva aici. Deci rămâneți la telefon că vă fac transferul, da? Da, mulțumesc. Da, vă ascult. Ce problemă aveți? Deci e un fir căzut în mijlocul străzii, pe la înălțime de 1,5 metri, lagață mașinile, eu era să cad, să-mi rup gâtul, mergând pe bicicletă, poate să vină un motociclist mai tare, să moară. Trimiteți pe cineva aici să rezolve problema. Deci da, o să trimitem o mașină să verifice. Vă rog, da, că este foarte periculos. O zi bună, mulțumesc. Adipa, și plec, că am treabă, trebuie să încep munca. Mă duc acasă și în vreo 10 minute așa mă sună cineva. Hai să răspund. Alo, da. Bună ziua, ofițer Mâncățel Bugețel de la poliție. Ați sunat la urgență pentru un fir căzut. Unde sunteți? Sunt acasă, de ce? Păi ați sunat la urgență și trebuia să rămâneți aici. N-am putut și nici nu trebuia să rămân acolo, a trebuit să plec ca să încep munca. Nu știu de ce ar fi trebuit să rămân eu acolo. V-am spus care e problema, trimiteți pe cineva să rezolvați. Aha, am înțeles, deci ați sunat la poliție pentru niște fire căzute pe stradă și nu ați rămas aici așa cum trebuia. Deci niciunde în lege nu scrie că trebuie să rămân undeva dacă sun la urgențe. Deci știți ce legea? Da, aparent se pare că mai bine decât tine, așa că trimite-te rog pe cineva acolo până nu moare cineva și ajungeți în presă. Și apropo, cum te cheamă? Cum te numești? Deci m-am prezentat la începutul discuției. Bine, hai, trimiteți pe cineva acolo, sănătate. Da, super fain, oamenii, recomand. Anyways, termin cu munca, termin cu ce am de făcut și decis să mă întorc în oraș cu alte treburi și să trec prin locul în care era să-mi sparg capul, să văd dacă s-a întâmplat ceva și care e faza. Și situație simplă. La 500 de metri de poliție se lucrează fără pic de interes față de siguranța publică. Cablu, când am ajuns eu, era ridicat, da, ce mai contează? Ce? La mașină, fac toate poze și ție și la mașină, că era să mor din cauza firilor voastre. Și vă dau în judecată și pe tine și pe patron și pe poliție. De ce să nu fac poză la mașină? Păi o țin doar în telefon dacă vreau, e proprietate publică, nu știu dacă știați. Eu, dacă dați fire jos, de ce le lăsați în mijlocul străzii? De ce lăsați firele în mijlocul străzii? Eu am trecut cu bicicleta pe acolo și era să-mi rup gâtul într-un fir din ăsta de aici. Și bănuiesc că voi lucrați la firele astea. Atunci îmi cer scuze, nu e vina voastră, dar cineva dă cu fire jos acolo. Electrica le-a pus în vedere să-și le dea jos, dacă ei așa le dau, e o situație. Așa se întâmplă când pe un șantier lucrează 10 firme și nu știa ale cui. A venit cumva poliția pe aici? N-a venit, nu? Am înțeles.
Mai drept.